Salutare, dragii mei! Astăzi vreau să pregătesc un tort tropical, nu tare dulce, cu mango și fructul pasiunii. Tot de ce vom avea nevoie este ouă, zahăr vanilat, praf de copt, ulei și pireu de mango. Mai întâi de toate, voi bate bine albușurile cu jumătate din cantitate de zahăr, cealaltă jumătate o să batem gălbenușurile. În gălbenușuri adăugăm zahărul și le batem. Tot aici adăugăm uleiul, piureaua de mango și zahărul vanilat. Amestecăm un pic și punem în albuș încetișor, amestecăm împreună cu albușul bătut. După ce l-am amestecat, aici adăugăm făina și praful de copt. Amestecăm cu grijă. Pornim rola la 180 de grade, 30 de minute. Forma mea va fi de 20 de centimetri. Acum voi face musul de mango și fructul pasiunii. Tot de ce vom avea nevoie este frișcă de 33%, gelatină, zahăr, ciocolată albă și piureu de mango și piureu de fructul pasiunii. Mai întâi de toate o să pun piureul la foc și am să adaug zahărul și am să lăsăm să se topească. Nu e nevoie să fiarbă foarte mult piureul, el este gata. Îl stingem și adăugăm ciocolata albă.
punem deoparte să se răcească un pic. Gelatina o punem în apă să se umfle. Cam vreo 10 minute o punem gelatina deoparte. Frișca o batem bine. În gelatină adăugăm încetul cu încetul piureaua călduță. O adăugăm acum toată. Și o să lăsăm să se răcească definitiv ca să putem incorpora piureul cu frișca bătută. Piureul deja s-a răcit, dar să nu fie prea rece, ca să nu se întărească gelatina. Adăugăm frișca. După ce am amestecat bine, eu am pregătit două forme a câte 18 cm. De ce două? Pentru că o să fie două straturi. Un strat o să fie de mus și un strat o să fie tot piure de fructul pasiunii și mango, dar fără frișcă. Am să-l fac ca un fel de jeleu. Am să torn jumătate aici, jumătate aici. O să-l dau la frigider pe jumătate 40 de minute, apoi la congelator măcar 30 de minute să se prindă bine, să văd că gelatina lucrează. Al doilea strat va fi iarăși din piureu de mango, piureu de maracuia, zahăr, mango proaspăt tăiat cu bulețe și gelatină. Mai întâi o să pun piureul în cratiță la fiert, o să-i dau un clocot, o să adaug zahărul. Cât se topește zahărul, îl luăm de pe foc, adăugăm fructele, adăugăm mango proaspăt și gelatină. Și putem să-l turnăm deasupra la musul precedent. Piureaua s-a răcit, dar nu definitiv. Adăugăm gelatina. Eu iarăși am pus-o cu puțină apă. S-a umflat, apoi am pus-o puțin la microunde. Nu punem deodată gelatina, punem așa treptat. Sigur că la final adăugăm și mango. Îl lăsăm să ajungă la temperatura camerei și apoi o punem în forme. Straturile de mus
Sunt gata. Uitați-vă cât de bine s-au prins. Le-am pus la congelator, dar trebuie să fie reci când le puneți la congelator și nu le țineți foarte mult. Acum adăugăm peste al doilea strat. Pentru că avem bucățele de mango, nu o să pot turna direct, așa că o să aleg puține bucățele și am să pun așa pe straturi și pe urmă am să turn zeama. La fel le duc la congelator până pregătesc frișca. Pentru cremă o să avem nevoie de cremă de brânză, frișcă, zahăr pudră și puțină esență de vanilie. Crema este gata. După cum ați văzut, am pregătit-o foarte repede. Nu e nevoie să dați la un volum mare ca să reușiți să se incorporeze toate produsele. Îl punem într-un plic și îl dăm la frigider până toate straturile o să se întărească. Pandișpanul este gata. L-am tăiat în 3. El la mine nu este tare uscat, dar oricum o să-l stropesc cu un pic de lapte, foarte puțin. Mai întâi de toate voi pune un pic de cremă, să nu fugă tortul. Primul blat. Așa arată straturile mele. Acum tortul îl pun la frigider peste noapte. Mi-a rămas puțină cremă, am să ung părțile.
Tortul este uns bine, acum îl pun la frigider și pregătesc ganajul, stratul ultimul deasupra. Frișca am să o încălzesc bine la cuptorul cu microunde și am să o torn peste ciocolată până se topește ciocolata. Frișca este bătută. Acum am să le împreunez și am să adaug colorant alimentar. Eu o să folosesc așa un persic.